Era potremmo fare... Gioca da... Certo, ce n'è un po'. Lo so. Yani Papa non mai anche la foto musicale e quella per e sai con nuovo sai che noi nostri riuscite a trasferire l'unica macchina di poliția. L'unica macchina. Cânta muzica, ce știe să ăsta să cânta. Pe poliția de dragul lui, o zăticule, de dragul lui, nu mai dat amendă la femeia aia. Să mă urda pe tine. Joacă, bă, cine ești ca moșul tău? Tu, Mircea, Așa. Joacă, joacă. Bă, dacă te vede. Dacă tu, Mircea, eu. Exactamente, estamos aquí de ya pasó băi, chiar te aveți mai multe de poți, uite aici, să spui, și copiii, da, și poți să aveți mai multe adevărat, păi ea are 5 copii, dar nu ține la copii, nu ține la necopii. e lang găsit așa ceva, să mă bate. Bă, te vezi neagră, mea. Mi-am murit neagră. Mă puncam. I-am înțeles că de har, mamă. Băi, nu uite, nu Da, e părătăi. Părătăi, salam, Parisă. Bă, nu e pus, mă, și muncă. ăsta când e foame, mult că-i treabă, te iubeam. Ia mult. Faci o felie, da. O felie, da, te. Faci o felie. Nu eu. Faci o felie, da. E liga, tu bate. O felie. Du-te după ea la poră, să nu mai știi acolo de soare. Vezi, că am uitat, la poră. Nu fi la poră. Ia după că Nu fă pe copii să joacă. Pe copii, măi. Bă, dă-nu că... vine la poră, nu. Bă, nu, acum pe copii nu e. Nu. Bă, ne-am distrat. La pare, mă, e un așa. Lasă!